Mr. President. When I say something, I do. Mr. G. Famous G. The one and only G. Abar n-am ce spui, dar sună mișto. Of course. The future, it's yours. It's ours. Happy hours. Putem să trecem la lucruri serioase? Ce, iar a zis presa că e copilul meu? Auzi? Nu mai bine recunoaștem noi ca să le fesuim cancanul. Și putem să le dăm și niște dovezi. Nu cred că e idee bună, pentru că tocmai am invitat pe cursanții de la Next Generation să vadă cum arată o zi din viața de birou a președintelui. M-am zis eu că e blană să fii președinte. V-am zis eu că e copilul lui? Nu e! Ia uite pupăză ce ți-a luat în piață. Pare căprioara. Când o veni madame Melanie încoace, poate o păcălești cu asta, mă, te dai că ești tram. Ochii trec, n-am dat pe aia decât 12 lei. Ce s-au umflat picioarele? Nu fi de la faptul că ești gravidă? Băi, stați așa voi. Mergeți, aduceți un scaun pentru femeia asta, că uite ce s-au umflat picioarele. Gravidă stă în picioare, bă, dar n-a fost plin de bun simț. Chiar așa? Păi asta zic și eu. A, să mă rlane, nu te deranja, că stau aici. Îi dă capul vostru, m-ar fi rușin. Ce fac, ce fac? Ce se întâmplă cu mânjii aduși de pupăză? Domnul președinte, am vrut. Ce-a făcut, m-a? A adus cai în palat? Ca minoritarii? Ce să faci? Face hirghilea și te pomenești că mâine poine face căldură din parchet, auzi? Mărțoagă, dacă mai deschizi o dată botul și mă întrerupi, îți spun că păstru și zăbală, da? O, stai, mecherii țăranu, vorbește engleză. Zăbală, auzi la el? Zăbală. Șefa, eu vreau să știu ce se întâmplă cu tinerii ăștia. Că dacă sunt acelea la palat, ei trebuie verificați. Ei este niște elemente noi pătrunse în perimetru de pază pe care eu îl coordonez. Deci, rămân... Așa se pare. Ei sunt în noul proiect al președintelui. Viitoarea clasă politică. Next Generation. Zăbală, Chiorete, zăbală, ține minte. English, please. Aiurea că ei nu sunt niciun proiect. I-a adus pupăză aici că vrea să o impresioneze pe Melanie. Să vadă aia că e spirit tânăr, că e mereu verde, că e înconjurat de tineri. Dar cu Melanie nu mai vine. Dar nu contează care era scopul inițial. Important este unde s-a ajuns. Ideea de Next Generation este una foarte bună. Clasa politică va fi schimbată de la zero, fără penal, securiști, comuniști, etc. Da, e bine că lucrurile se schimbă. Uită-te la mine. Mă cheamă pupăză. Sigur vrea să vorbim despre copii. Sau despre copil.
sau... Păi dacă ședința s-a terminat, eu aș cam pleca. Mă cheamă datoria. In English, please. Stupidul. Îl cheamă datoria. Dacă ești plin de datorii, mă, i-am zis să nu se mai împrumute, dar te înțelegi cu nărodul. E plin de datorii. Pe vremea asta când crezi dobânzile la toate, ca caii lui Pupăză. Mârleane, mai taci, că nu Hergelia de caia lui Pupăză e problema, ci aia de copii, pe care o să-i toarnă Dalia lui Pupăză. Încetează, femeie, odată cu filmele astea proaste. De unde știi tu că copilul ăla e al lui Pupăză? Păi și de ce crezi că o tot cheamă ăla? Ca să vadă ce-i face urmașul. Dacă o cheamă Pupăză, nu înseamnă că e copilul lui. Ba, fix asta înseamnă. Altfel, de ce și-ar fi luat numele de Pupăză? Că lui tocmai un nume mișto să-și că-ți place. Mișto e Mârlanu, Ferdinand. Întâiul e mișto, dar Pupăză pare că e la mișto. A luat numele lui... Nu mai cheamă Stuparu? Dar de unde știi tu că o cheamă Pupăză? Până a zis, bă, ea din ea oricum cheamă Pupăză. Nu i-a zis cu gura ei. Aoleu, vai ce mă speria. Băi, tântălăule, era vorba de chemat la el, nu de schimbare de nume. Păi de unde știți voi că nu-i vorba de schimbare de nume? Ce, ați verificat voi buletinul? Păi gândește-te, că nu-i proastă. De ce ar face un copil lui Pupăză așa de senin, fără niciun fel de beneficiu, fără niciun fel de interes? Și unde mai pui că în presă niciodată nu iese foc dacă nu faci fum? Extraordinar. Extraordinar. Ce faci, mă, paznicule? Paznicule? Mă scuzi, bodyguardule. Ce tu ești tu, bă, la bodyguard? Păi asta e meserie de tine, mă, bă, că aia Whitney Houston e moartă, mă. Glume de lubeniță cu craci. Ce glume, mă, e moartă de droguri, ca toți artiștii care se respectă, Michael Jackson, Prince și toți artiștii de droguri cu care mai mă cunosc eu. Păi da, dacă vrei să studiezi bodyguard, păi nu pe ăsta, mă, te studiază pe specificul tău, pe bodyguard, boșorogia care păzește farmacia în colț. Sau mai bine, studiază-mă un film de dragoste, cu love, cu feeling, să înveți și tu, mă, să-ți aduci aminte, măcar cum e să agăți o femeie, o gagică, să ai un suflet cald lângă tine, când o-i fi pe patul de moarte, să-ți dea și ție o cană cu apă fiartă, mă, să-l mori ca un câine. Fiartă? Pă, fiartă, ce vrei, să dea rece, să faci pleumonie, să mori imediat? Nu vezi că ești din țingură, mai bă, boșorogule? Ce din țingură? Ia, fă, iute. Iute? A, stai că mi-am să aminte, nu pot să zic un secret. Ce? N-am nevoie de nicio muiere, de niciun agațament, de nimic. Că eu încă sunt verde. Verde ca... Ca Parisul. Exact. Dracu de paznic. Ține-te pe picioare, că te prelinci ca untul. Trepți! Uite-te, bă, la alte filme. Ieși. Hai, mă, Dalia, că n-are cine să se ocupe de Next Generation. Tu ești cea mai experimentată, tu ești mâna mea dreaptă, nu? Dar sunt gravidă, am nervii întinși la maxim, nu-mi trebuie stres suplimentar. Și adolescenții sunt dificili. Ei hormonați, eu hormonată. Vreți să-i scămdita mai conflictul între generații? Ei, lasă, că știm cu toții că tu ești o tipă neconflictuală. Așa ca Dăncilă. Mă faceți proastă? Nu, dragă, deșteaptă. Că e deșteaptă. Că altfel nu angajau aia la Banca Națională, nu? Domnule președinte, nu mai insistați, că nici măcar nu am experiență în lucruri cu copiii. De ce nu o implicați pe Emma? Ea a crescut deja unul. Să știi că Emma e mai în pioneze cu nervii decât tine. Că s-a despărțit de Hasan și... na. Atunci ocupați-vă, că a fost ideea dumneavoastră. Și dacă vine Melanie, nu trebuie să vă vadă înconjurat de tineret? Nu ca să o impresionați pe ea, i-ați adus? Da, că vine Melanie, o să intru rapid în sală. Dar până atunci, te ocup tu. Genială ideea lui Pupăză cu noua clasă politică. Oricum, noi de câțiva ani votăm numai mizerii. Sau, mă rog, nu votăm pentru că suntem niște irresponsabili.
Auzi, fată, tu ai votat la toate alegerile? Evident, sunt un cetățean responsabil. A, du-te tu! Ai votat și pe vremea lui Vadim Șiliescu? Ia de buletinul să văd. Nu l-am la mine, dar crede-mă pe cuvânt. Și ce cetățean responsabil ești tu dacă nu umbli cu buletinul după tine? Îl am în geantă, vigilentul. Dar nu vrei să mă duc să ți-l arăt? A, ba da. Ce-i fată, te crepe cuvânt. De ce nu ești în sala de curs? Pentru că vine Melanie. Da, și-a terminat vizita în Rusia și se ține de promisiune. Deci? Eu te mă tot tânăr. Deci până la urmă te-ai dus după buletin? Nu. Cum nu? Păi și de ce ai poșeta pe umăr? Pentru că plec. Nu vreau să-ți arăt buletinul. Păi dacă tu ți-l ai, arată-mi-l. Nu mă crezi. Ba da, față, eu te cred, dar știi, eu nu vreau să mă uit la voturile tale. Eu vreau să mă uit la ce grupă de sânge ai, pentru că tu fiind gravidă, există niște riscuri, știi? Și în caz că, Doamne ferește, se întâmplă ceva, să știm ce grupă de sânge căutăm. Numai la asta te gândești, este? Ai fi în al nouălea cer dacă aș pierde sarcina. Nu e copilul lui Pupăză, obsedat-o. Dar cum poți să crezi așa ceva despre mine? Un om care se interesează de grupa de sânge a celuilalt, să știi că dă dovadă de civilizație. Și, na, tu ești gravidă. Trebuie să știu grupa ta de sânge. Uite, ajutăm smurdu în caz de ceva. Cum poți să zici despre mine că doresc moartea unui copil? Ok, scuze. Am exagerat, ai dreptate. Doar că vreau să știi, cartea de identitate nu are loc pentru grupa de sânge. Nu mai suntem pe vremea lui Ceaușescu când aveam buletin cu file. Ar trebui să știi asta. Foarte rău că n-are. Da, uite, ai putea tu să treci acolo grupa de sânge pe spate. Asta nu e o idee rea. Chiar o să o fac. Da, păi vom acum. Nu, Delta, dar ești gravidă și știi și tu, sarcina afectează memoria. Doar nu crezi și tu ca misoginii retarzi că jumătate din neuronii mamei se duc la copil? Ha, nu, Doamne ferește, cum să cred asta? Chiar așa. Mă, asta ascunde ceva de nu vrea să-mi arate buletinul. Dar pun eu mâna pe el. Hai, lasă textele că nu vine nicio Melanie. M-ai păcălit special ca să scap tu de Next Generation. Nu v-am păcălit deloc. Așa m-au anunțat sursele noastre neoficiale. Pentru că Melanie, dacă vine, vine neoficial. Că doar nu o să-i spună lui Trump că vine la Pupăză să... vorba aia. Poate interveni ceva și mai întârzie. Poate trebuie să piardă urma ziariștilor care nu trebuie să afle că vine la Pupăză să... vorba aia. Mai bine reveniți în sală la copii. Să nu vă găsească cu mine aici să creadă ce crede și Varvara. A, da. Mă, ți-am zis că nu ține. Mare vrăjitoare ești. Știi ce? O să mă duc atunci când o să mă anunțe ei că e pe drum. Dar până atunci, tu te duci și te ocupi de copii. N-am chef să merg eu acolo să-mi pun aia cine știe ce întrebări complicate, că ea sunt premiați. Să mă fac de râs în fața lor. Vorba aia, sunt Dita mai președintele. N-am cum să fac chestia asta. Hai, du-te. Da. Mă, Chiorete, te rog eu frumos. Tu cunoști o grămadă de agenți de circulație. Nu trebuie decât să o oprească în trafic și să o legitimeze. Chipurile în control de rutină. Și uite, dacă mă ajuți, îți rămân datoare și îți fac cunoștință cu o prietenă de-a mea care e reîntoarsă din Anglia. Am auzit că-ți cauți nevastă. Nu-mi cac nicio nevastă. Asta e o minciună sfruntată. Așa, Adamoru Arti, ce ți-a zis gogomânia asta? Mârlanu. Pură spart.
fii atent la ce spun. N-am nevoie de nicio nevastă. Nevasta mea e țara și datoria. Și punct. Ce nu înțeleg eu, de ce trebuie legitimată albinuța? Pentru că am informații că pe Dalia în buletin nu mai cheamă stuparul, ci pupăză. Exact. Și dacă asta a devenit peste noapte soția președintelui în secret, noi nu putem să-i mai zicem nici măcar dă-te mai încolo. Trebuie să știm cum stăm. Și vezi, e și în interesul tău. Domnule președinte, de data asta chiar vine. Mergeți. Haideți, da, e pe aproape, haideți. Vedem care cedează primul. Dar ce verde e! Fata, de când te caut? Zi-mi ce ai rezolvat cu grupa de sânge de pe buletin, că ai plecat și nu mi-ai zis nimic. Ba da, e o idee foarte bună, ți-am zis. A, da? Super! Păi atunci, vreau să scriu grupa pe el. Ai nebunit? Cu markerul? A trebuit inscripționat profi Varvaro, ștanțat frumos, nu facem mâzgăleală. Ai răbdare să vorbesc cu președintele și poate adoptăm metoda la nivel național și suportă statul cheltuiala. Ce-i, frate? Păi stai că ai emoția suflată în gură de ți-a negribut-o așa? Nu. Asta întrece orice limită. Mă, Dalia, eu am ajuns bătaia ta de jos sau care-i treaba? Îmi pare rău, dar chiar nu vreau să mă ocup și de copiii ăia. Nu vedeți că te-am pe cap? Când să mai am nervi și pentru ei? Da? Uite, acum, de exemplu, ce ai drag așa de important pe cap? Hai, uimește-mă! Ce trebuie să rezolvi așa de important că nu poți să stai o oră cu copiii ăia la seminar? Vreau să implementez o inițiativă a Varvarei. Ca să nu zic că o ținem de decor în staff. Ce inițiativă? A propus să trecem pe cardul de identitate al deținătorului și grupa de sânge. Asta ajută smurdul în caz de, Doamne ferește, până vin aparținătorii. O să știi că nu-i proastă, cu toate că frumusețea recomandau, știi vorba aia. Recunoașteți că vă place exemplarul. Taci că dacă aude nu mai scap de ea. Oricum nu scap de ea. Păi și atunci, decât să tot fugiți, nu mai bine vă împiedicați odată și cădeți în pupăză. Domnule președinte, vreau să spun că odată și odată tot o să aveți nevoie și de o nevastă. Dalia, de câte ori să spun, eu nu-mi permit să umblu cu exemplare ca Varvara, că nu sunt Putin. Deși mi-aș dori. Și în plus îmi anulez orice șansă la Melania. Dar de ce să vă anulați? Poate din contră? Că multe femei, când văd că ai o bunăciune lângă tine, se simt atrase mai abitir. Da. Nu, în niciun caz, Varvara. Da, uite, ca să nu zici că n-am apreciat, inscripționează-mi și mie grupa de sânge Amadoi, ca autostradă. Hai. Să trăiți, domn președinte, permite să raportez. Am înțeles că până la urmă Duduia Melania vine și la noi. Să mă duc să mai vorbesc cu administratorul de la Vila lui Ceaușescu sau rezolvăm românește. Lipim ciungă pe camere. Hai, lasă, nu mai cheltuiți voi banii pe ciungă. Nu mai ai nevoie, Chiorete, pentru că o să vin aici. Tu de ce crezi că am trimis pe tineria de la Next Generation la palat? Apropo, ia să te ocupă și tu puțin de ei. Da, tu, că tu ai fost polițist, poți să vorbești cu ei chestiuni legislative, unul dintre ei este chiar viitor jurist. Aveți ce să discutați. Hai! Am înțeles. Duc ciunga și iau banii în dărăt. Și mi-au și o acadea. Să trăiți, am plecat. Dar destul despre mine, acum să vă prezentați și voi. Tonșoare? Emilia. Stai jos, drăguță, să fii mai relaxat. Șefă de promoție la Facultatea de Comunicare și Relații Publice Internaționale, influenceriță cu 500K, activistă în ASPA, Ursul și OSP. Așa în timpul liber fotomodel. Mai ai timp liber? Nu prea. Maestre? Luca, șef de promoție la drept și stagiar la cabinetul Dancu and Only. Super!
Ana, psihologie și științe ale educației, specializare pedagogie, masterand în limbi străine și fotomodel în timpul liber. Extraordinar! Ce păcat că n-ai tu prea mult timp liber la dispoziție! Tinere? Căscuță, da, de cu tine, da. Andrei, automatică și calculatoare. Specializare anti-hacking și securitate cibernetică. Rupă fornite, este? Și tu? Eu nu, că nu sunt infantilă. M-am maturizat. Ai, lasă-mă. Și tu cu ce te ocupi? Medicina. Îmi place să tai. Să... Păi și nasul? Păi și să fii milițian nu e nasul? Dar nu mai sunt milițian! Așa credeți dumneavoastră? Cine a fost milițian, milițian moare. Ați împușcat vreodată un om? Stai jos! Nu cred că ăsta este subiectul discuției noastre de acum, da? Corect, dar de găsat ați gazat? Ați fost în piață la meetingul diasporei de pe 10 august? Dacă mai mă acuz că ai cumva de ceva, să știi că... Nu vă acuză de nimic. O acuzație împotriva unui organ se formulează în scris și mai apoi se depune la parchet. Era doar o întrebare. Întrebare, dar insinuoasă. Insinuantă. Hai, lasă-mă. Adjectiv din francezul insinuon. Sau insidioasă, tot adjectiv din francezul insidieux. Adică perfidă, șirată, vicleană. Și cum am zis? Prost. Prost? Ia gata, mă. Gata, m-am săturat. Ce atâta, mă? Viață, gaze, dacă am împușcat, dacă tragi, dacă laci. Bă, ce mă luați pe mine, mă, atât la ture? Că eu nu sunt prostul vostru, mă. Bă, acelea sunt organul de anchetă. Eu vă anchetez pe voi, nu voi pe mine. Ia gata, mă, că se schimbă foaia. Cocoșel, ia zi-mă, la câte examene ai copiat? La niciunul. Minți, minți cu respiri. Ai copiat în draci. Nu țăpii de jenă. De ce mințești, mă? Băi, Banderas, lasă dracu cravata când vorbești un om. Că nu ragi un măgar. Cu care din astea ești, mă? Cu niciuna. Hai, du-te. Nu vezi, mă, că minți? Uite cum se uită asta mica la tine. Cum te soarbe din priviri. Ești cu el, este? Mm-hmm, nu, mă uit că arată aiurea. Cum adică? S-a îmbrăcat în negru. Așa și? Ador negru. Băi, mai avem voie să folosim negru, da? E alb închis. Alb închis, că nu mai divagăm. Ia, că prea tare în gură ești. Ia zi-mă, da. Ai luat șpagă la spital? Da, ador torționarii, mai trage-mă, da, mai trage-mă. Vedeți că ăsta e abuz de putere, domnul milițian. Și se sancționează conform articolului 141. Lasă-mă cu articolul, că îți dau cu ăsta, că nu sunt milițian. Ce s-a întâmplat? Sunt foarte obraz. Ce ai făcut copilului, brută? Ce e înapoiule, mă? Ce ai făcut? Chiorete, du-te, ieși. Hai. Servesc pe aceea. Emma, vino puțin în coace. Stai jos, băiete, copile. Fii atentă, preiei tu. Dacă îți faci și de lucru, mai uiți și de problema aia ta, da? Preiei tu aici. Ia, o să fie... Bună, copii! Bună ziua, tanti! Cine a zis asta? Trădător mic! Mamă! Mamă! Ce-ai, mă? Mamă, ce m-a enervat puțuie, sunt un car de nervi, m-a luat cu amețeală, nu alta. E, te-a luat cu amețeală de la vârstă, bă, Chiorete, ți-a zis eu, caută-ți pe cineva să-ți dea o cană de apă caldă, bă, la bătrânețe. Tu tot Batman, dar ce-s eu Batman? Superman te crezi, caută-ți o femeie, bă, te ajute la bătrânețe, că nici Superman nu mai zboară la vârsta ta, să târăște. Cine dracu să mai uite așa la mine, mă? Când să uite, când să... Păi ce să... Orice sac își găsește peticul, deșteptule. Și cum vezi tu dașfășurarea mărlane? Să ies pe ștrase când ies din tură și să pâsâi pisicuțe dintr-astea? Stai, mă, liniști, mă, ți-arăt eu. Vino cu ace să vezi, ia. De unde pornește asta?
prost ești, mă, l-ai închis? Păi cine mai deschide? Că de-aia lăsam să meargă în continuu. Hai sus, că am eu telefonul, ți arăt eu pe telefon cum să face. Sau, mama. Hai, boșorul. Da, de ce problema trebuie să uitați? Nu contează. Ba, contează. Problemele ignorate se acutizează și agravează. Credeți-mă, sunt de specialitate. Îți înțeleg curiozitatea profesională, dar voi nu sunteți aici ca să discutăm problemele mele. Probleme în dragoste este. Măi, fraierii suferă din dragoste. Dragoste e o mare porcărie. Ba, nu este. Este minunată și îți dă aripi. Îți dă aripi? Și tu ai fost îndrăgostită vreodată în afară de telefonul ăla? Auzi, nu trebuie de telefonul meu. Ia, gata, încetați. Are dreptate. Crengă. Ca pe scriitor, dar pe feminin. Dragoste e o porcărie. Când ți-e lumea mai dragă, te lasă nemernic cu baltă. Șarpele pe care le-ai ținut la pieptul tău. Ce piept? Mincinosul care îți spunea că tu ești unica lui iubire, că tu ești... Ema, ce faci, dragă? Ce... Assange, o trem? Ce... A, nu! Ai dreptate, l-am uitat aici. Da, copii, vă rog să ne scuzați 2 minute să putem... aveți recreație. Chiar se mai predă recreația în școli? Mamă, dar ăștia sunt stuck in time grav rău de tot. Voi nu sunteți în stare să discutați cu câțiva cursanți amărâți? Vreți să-i terminați psihic? Să asasinați viitorul politic al țării? Dalia, din clipa asta te ocupi personal de ei. Pentru că vezi că nu are cine. E ordin de serviciu. Nu pot. Am programare la ECO. În 5 minute plec. La ce clinică? Dar de ce vrei să știi? Cumva ca să mă sperii? Ca să pierd sarcina? Iartă-mă că spun și cu toată sinceritatea, dar ești paranoică. Mă interesez de traseul tău pentru că ești gravidă, femeie. Vrei să ți se facă rău la volan? Să știi că aici are dreptate. La maternitate la Giulești. Ce faci, Fioret? Mi se bate ochiul stâng, șef. Cred că văd un prost. Doamne, apără și păzești. Nu acum, șef. Mai târziu, după ce ies o dântură. Costică, obiectivul acum părăsește Palatul Cotroceni. Se îndreaptă către maternitatea Giulești. Știi ce ai de făcut? O oprești, o tragi pe dreapta și o legitimezi. Atât. După aia raportezi totul domnișoara consilier Barbara, cum ți-am zis. Hai, că dau o bere! Dai și mie una. Stai, mă, loc, o bere nu dai și mie. O bere? Dar te arunci? Păi vezi că trebuie să meriți, pui dumă. Bagă. Păi stai așa, că ți-am găsit eu ce-ți trebuie. Hai. Ia uite aceea. Pa***a, ia fii atent. Ce-ți trebuie ție? Exact piesă, vă, uite la ea. Bucată, da? Ia, notează numărul acolo. Bagă. 2-2, 2-2, 2-2. Bună. Alo? Alo? Alo, da. Bună ziua. Vă salut, țin. Doamna. Ce m-a supărat pe mine, că eu... Păi de ce ești tantă rău și îmi dai numărul tău idiot în camera? M-am încurcat, mă, stai, nu fi... Mă, Fiorete, stai... Concentrează-te! Păi mă concentrez acum, că aveam... Am și eu numărul pe... De-aia l-am încurcat. Păi scoate-l, că știi că ești tantă rău. A, nu, stai, că... Ia și notează pe alu femeia asta, că uite... Ia uite, piesă. Ți-l mai dau o dată, dar notează-l cu atenția. 2-2, 2-2... 2-2, cu 2 la început, bă. Așa că de-aia ai sunat în altă parte, ia vezi. Sună. La mine nu, înseamnă că-i bine. Sărătmânușițele, am contactul dumneavoastră de pe ter. Păi, atunci lasă mâna și treci la subiect. Ia zi, câți centimetri ai? Ce faci, mă? De ce ai închis, tăntălăule? Nu ai auzit cu centimetri, era o stricată.
Stricat ești tu la cap, bă, tâmpitule. Femeia e pragmatică, mă. Mai sta acum ca pe vremuri când aveai tu gagii să o scoți la un cico, la un suc, să o duci să dai paie la găini, să dai la... Nu, măi? Acum vrea într-una, mă. Scurci la obiect, asta e... Asta înseamnă. Doamna, stai că ți-am mai găsit una ce. Uite asta. Exact tiparul tău. Mai în vârstă, un pic, dar bucată bună. Uite, mă, ce piesă! Da, da, arată! Uite, piebla aia aici, zici, care cocoașe de cămilă în față. De... Ia, notează numărul. 2-2, 2-2, 2-2. Vezi, chiar faci greșite, cu 2-2 la sfârșit. Păi, zi-mă așa, mai zi o dată. 2-2, 2-2, 2-2. Așa, mă, ia. Sună. Sună, e bine. Bună ziua! După tineri vă sun. Oh, și vrei să vină veverița să-ți bagi nucile în scorburică? Ce? De ce ești frizat, pitule? Te uiți ca mirobul în traștă. Era zoofilă. Cu veverița, cu drag balțar, cu alunile, cu nuci. Păi normal. Eu îmi iau perdav de la pupăză și voi vă hăhăiți. Ce drag așa amuzant. Sună prostul la una, părinte. Îi dau numărul, o sună și ală treabă câți centimetri are tântălăul să sperie chine și chine. Ce prost ești, mă? Puteți tu să exagerezi, să-i spui că ai 5 centimetri. Cum e asta cu 5? Cum e asta ce-am vrut să zici cu 5? Am vrut să zic 3. Când te-ai prind, uidu-mă, dacă nu uite așa, te-ai jucă. Stai liniștit că am vorbit cu englezoaica mea. Cum îmi dă Gabor un semn, îți dau adresa și te vezi cu ea. Dar vezi, și asta e pusă tot așa, pe acțiune, pentru că nu-i plac fătălăii. Așa că treci la acțiune. Are o vârstă, n-are timp de pierdut. Și nici tu. Bună ziua, actele la control, vă rog. Poftim. Da, nu înțeleg. Sunt parcată. Nu v-am întrebat nimic. Și un buletin? Și un buletin. Un buletin. Oh, doamna Pupăs, drumul bune s-a avut. Încep scuz, vin de scuz. Ah, v-am dat din greșeală. Nu, este necesar. Drum bun. Bună ziua! Alo, eu sunt. Da, ați oprit-o? Bun, și ce scria pe buletin? Cum ce scria pe buletin? Cum poți să scria? Trebuia să-mi spuneți că este soția domnului președinte, că altfel nu mai... Am înțeles, vă mulțumesc. Da, eu prost. Facerea de bine, puncte, puncte de mamă. Trebuie serios? Da. Hai mă, termină. Sigur l-a pus Chiorete să facă mișto de tine. Îți spun eu, s-a ofticat că am râs de el cu Tinder-ul ăla. Poate și dacă e adevărat, trebuie să verific neapărat. Hai mă, pupăză mă, că eu sunt singurul care am toate aturile și numai cu mine n-ai încercat. Că doar știi, vorba aia, am fost șef în armată, mă, mă descurcam cu tineretul cu ăștia, știa să-i strunesc sau ai uitat. Mă, tu ce să-ți sclerozezi? Culcat! Drept! Culcat! Uite, mă, vezi ce înseamnă forță, forță, puterea cuvântului. Asta e. Ah, Dalia, ce bine că te-ai întors, că acum poți să preiei Next Gen-ul. Nu, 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 nu pot. Am o criză de sciatică. Chiar nu pot. De la sarcină, de... Aul, și vă mai lăudați că te sărăi puternici, că ce de emisiu. Râdeți de noi ce că suntem fătălăi și pămpălăi. Păi eu am burtă de 30 de ani și mai mare ca ta și m-am lăudat odată că am sciatică. Tu n-ai sciatică pentru că n-ai coloană vertebrală, mărlane. Ia auzi, mă, n-ai niște coloane de-astea pe ce pe la magazin cu troceri? Dar dacă ești atât de puternic și de odihnit, ia ocupă-te de Next Generation. Nu, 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 lasă că e prea odihnit și mi-i strică. Păi n-ai nimic, că mă duc să mă obosesc un pic. Bă, vorbă, ia e șefa, mă, ia face programul, ia hotărăște și te bași tu, mai uita că e șefa, cine ți-a zis că te-ai senilizat de tot? Curcea! Direct! Hai că sunt plin de glume, mersi șefa. Ce-am făcut? Ce-am făcut, mă, că ăla este o brută?
O să fac instrucție cu ei de reclamă la toate organizațiile și asociațiile mondiale. A, relaxați-vă, domnule președinte, n-are nicio șansă. N-ați văzut ce emancipat sunt? Mai mult de 10 secunde nu o să reziste acolo. Corect. Și după aia te duci tu. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Minus 250. Minus 251. Minus 200. Ce mai face la coloană? Ce faci mai aici, tâmpitule? Că ăștia trebuie să instruiți, nu tâmpiți de capus, că nu-mi băi la asta ta proastă. Dai mă, că ajungem și la instrucții, dar nu luăm în prima așa, că mai este pe vremea lui Ceaucescu să ordine și ordine și asta. Trebuie să-i atragem către noi, mă, pupă. Să-i facem să pară că vin ei de drag, nu că-i forți să vă-i sfaxe. Să ne portăm cu mânuși cu ei. N-am avut bani de mânuși, am luat astea de cauciuc, de raha, dar ne face și noi de raha cu el. Vezi copiii bune votul, de-aia îi învăț arta actoriei. Că un politician trebuie să fie un bun actor, mă, să interpreteze, să prostească pe alții, să-i brlige. Și un actor bun face asta, mă. Hai, las că mă descurc eu cu ei, du-te, du-te. Nu te duci, bă, că cu lui de Baraua, du-te. Nu te mai obosi, nu te mai obosi, că se ocupă mărlanul de copii. Că de, el nu are sciatică. Domnule președinte, de data asta chiar vine. Vine Melanie. Da, bine, bine. Du-te tu înainte, că vin și eu. Hai, du-te, du-te, du-te. Da, vă rog. Chiorete, nu cumva l-ai pus pe Gaborul ăla să facă mișto de mine? Ce să mă adam? Cu ce a făcut mișto? Să-mi spună că pe Dalia o cheamă Pupăză. Ha, și chiar așa o cheamă? Exact. Ia zi, te-ai văzut cu englezoaica? Încă nu, dar trebuie să sosească din clipă în clipă. Succes și cu tupeu, că nu-i plac fătălăi. Ai reținut, da? Am înțeles, mă fic din prima. Englezoaica. Oh, darling, dacă înțelegi un debat. Ah, Miss Melanita, ați venit până la urmă. Who are you and why are you touching me? Nimeni în drum. No Bobby. What's your name? Mărlanu. I was asking what's your name, not what you are. Mărlanu. Cum a venit? Cu avionul. Da, și plecat. Tot cu avionul. Păi cum a plecat? De ce a plecat? Normal că a plecat. Pentru că am lăsat-o să aștepte. Numai Dalia e de vină. A, nu, nu. Nu Dalia. Mărlanu. Mărlanu? Cum pe Mărlanu? De ce Mărlanu? Că a pipăit-o. Sau cel puțin așa acuză femeia. Ce-a făcut? Ce-a făcut? Bo.
Dragi copii, repetam, de fapt, tehnica teatrală pentru cursul de mâine, ca să putem să vă exemplificăm concret ce înseamnă politica românească. Da, așa că pregătiți-vă. Și eu vă rog să vă pregătiți pentru mâine, repetați asta. Ce-am făcut eu? Ce-am mai greșit? Deci asta e una dintre tehnici. A doua ar fi lovitura sub centură de adversarul politic. Cam asta e aici. Am strâns tare, strâns strângetul. Vreau să văd? Vedeți? Deci, pregătiți-vă că o să punem mult accent pe teatru și circ, pentru că ele stau la baza parlamentului nostru. Deci, circ și pâine. Du-te după pâine, lasă-mă pe mine, copii. Păi, foame? Pâine? Ce putere militară, prietenă din zonă, este de partea lui Trump? Aud? Rusia? Exact! Știți vreunul rusă? Cine le explică rușilor, dacă vin încoace, că a fost o neînțelegere? Vreau să mă retrag, șeful, mi-a venit o idee. Poate o să am ocazia să drept busuiocul. Să trăiți! Măi, dragă, mă bucur că am ocazia, acum că nu prea mai am foarte multă treabă pe la partid, să-ți fac o vizită. Poate cine știe pot să te ajut, că mi-a șoptit mie cineva, că el e o problemă. Da, vă mulțumesc că ați venit. Chiar vreau să vă rog, domnul președinte... Să trecem peste formalități. Nanelu! Cu care ți-a zis că tu ești unica lui iubire, că tu ești iubițica lui. Ce face, mă? Hasan, șapte? Hasan, Jador? Și tu zici? Păi ori Hasan, ori Jador. Să-i fac reclamă de asta. Hasan, Jador. J'adore Hassan, dis. J'adore Hassan. J'adore Hassan.